parteneriate, deci nu cred. Salutare, fraților, ce mai faceți, mă, de când am mai filmat? Acolo e căsuța mea. Și Unde am dat eu cu grenada? Unde am nu, dat? acolo de duci tu cu grenada. Ei, o să-mi ia ceva să o repar, dar nu astăzi. După cum vedeți, da, Melene să mă mai duc până acolo. Acolo, uite, Ia de pe fair. trag eu cu mitraliera. Dar ce trage cu săgeți? Trage cu săgeți, ce naiba? Da, nu mai trage cu glanțe pentru că n-am mai apucat să-mi bag textura de glanțe. Și n-am chef acum că filmez. Da, asta este un episod special Minecraft cu moduri. Și am un mod de arme. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Eu bag de bă. Dacă știi cum zic. Ne culcăm. Ne culcăm, ne culcăm, ne culcăm. Și ne pișăm, ne pișăm, ne pișăm. Ne spălăm, ne spălăm pe și ne picioare. îmbrăcăm. Bă, mai ții minte cum se zice în germană? Spală. Puțe. Da. Hai. Vă place skin-ul meu? Dacă vă place, dați like, share și subscribe. Dă cu grenada aia mare care e cu paca kamikaze. Dați share, subscribe și abonați-vă. Și distribuiți pe Facebook. Știu că Asta înseamnă share. da, zise acele sau subscribe. Da. Da, zise același lucru de comedie. RPG în munte. Motherfucker. Mamă, cum se aude ca Faci- și mai pune aia, grenada. Faci onorurile. Da. Nu. Ba da, eu mai făcut eu dată onorurile. Bă, mi-a luat odată scheledronul RPG-ul. Și a tras? Da, a tras după mine cu Da, el. dar cum poate un scheletron să ți-a RPG-ul? Mă, ce Creeper vieții, mă. Creeper, fuck you, man. This is our shit. Bine, boss, mai încet. Să mergem la căsuță, să mergem la căsuță, să mergem la căsuță. incendiem! Să incendiem! N-ai Hai cu curajul. sticla incendiară! Eu am curajul. Hai cu sticla Foc! incendiară! Foc! Hai cu N-ai sticla curajul. incendiară! Nu, am curajul! Eu am curajul. Bă, taci, că mi-a luat toți copacii ăștia, mi-a luat foc. Vorbesc serios. Când? Din cauza asta? Da, am vrut să pun un horn aici. Și mi-a luat foc ăsta și fii atent. Mi-a luat foc peste tot pe aici. Am tăiat copacii ăștia prin jos și am încercat să sting focul. Poate l-am stins, am luat ce s-a salvat și am luat niște puieți și le-am replantat. Bă, niciodată să nu vă puneți furnal într-o casă de lemn. Propria mea experiență. Vă arci chesturile. Mamă, deci aveam în chesturi, nu știu, parcă fier de o grămadă de chestii, parcă și Uite, diamante și mi-au ars. Păi da, cum? Uite, am furnal. Da, da, nu știu cum, aveam și lână pe jos. Aveam și lână pe jos și lână aia foc. Da, bă, cred că ai pus-o aici, știi? Da, Și a fost acolo. față în față și... Da, acolo. Normal. Și când am intrat pe mapă era toată gata. Alexenia? Nu pe mapă, nu, aia s-a șters din cauza că... Da, ți-ai actualizat mai știu. Din păcate. Am făcut geamuri. noua Alexenia. Da? Încep să o fac. Care? Ce ziceți? Am tot pe o să mă arunc cu parașuta. Despre una, despre alta. Eu mă dau cu parapanta. Da. Bă, da. Bun, toată lumea, dacă vreți să mă arunc cu această parașută, haide să strângem. Și vă promit că la fiecare videoclip mă voi arunca cu parașuta și voi face tot felul 100 de like-uri, na. Haide să strângem 100 de like-uri. Dacă strângem împreună multe like-uri, ce? Facem canalul ăsta cel mai tare și o să postez și mai des. Vă promit că postez mai des. Dați like, share Și subscribe. YOLO! Bă, ce se auzi? Parașuta, că se deschisă, că sărit de pe scări. Jos. Da, la orice săritură, se zice că dacă sari de acolo aici,
Uite, de aici, dacă sar Zici aici. că nu te arunci acum, te arunci numai dacă îl strângi atâtea like-uri și share-uri și... Boss, haide să strângem și noi ceva like-uri. Nu contează, nu vă zic un număr. Sau, Da, peste 10! da, peste 10. Nu sunt un boss. Nu ca boschetarul. Nu cerșim ca Shelly sau ca alții. Ce, Sherry cerșește? Nu, dar zice să strângem 100 de like-uri și Rafael la fel. Eu nu-l și... suport pe Andy. Știi ce face Andy? Ah. Deci intrați să vezi, face videoclipuri cu fratele la Justinel. Până acum era idolul tău. Hai zi, mai departe. Da, nu mai place de el. Face videoclipuri cu Justinel și el întreabă: Justinel, câte like-uri vrei să strângem? Și prima dată nu l-a pus să zică el înainte de videoclip, dar eu mi-am dat seama că copilul a spus 3 like-uri. Sau cât o fi zis, 20 sau cât a zis. Și apoi, cred că l-a fi pus Andy, face el 2000 de like-uri. Justinelul meu, deci la nu știu. Taci, mă, Andy, te în freză. Deci, intrați pe... Da, ajută că și Adi asfalt tot. Și apropo, e asalt, fraierilor. Asfalt tot. Nu, e asfalt. Asfalt se zice. Da. E super jocul, știu și are o super grafică. Dar Da, m-am cea mai tare grafică din Europa, să mă răveta. Ba nu, mai multe. Faci Far Cry, Need for Speed, Most Wanted. YOLO. Yeah. Nu, mănânci și Mami, am un leu. ce că la Alex? Mami, am un leu. Că trec mai câsa pe aici. Eu înțeles. Mami, am un leu. Păi da, asta știi zisă, boule. Gemeni. Vorbim în același timp. Doamne, eu știu ce înțelesai. Mami, pișai pe mine. leu. Ah. Bă, ce faci cu ochiul ăsta fermentat? Cu ochiul ăla fermentat parcă faci licor. Licori? Pentru oamenii noștri. Nu, trăvești... Animalele. O trăvești... Am ajuns și mai departe. Așa se... Dar ce e asta, mă? Ce e asta? Asta de aici. Astea Da. sunt glanțe pentru... Ah, da. Pentru arma. Pentru leanța. Andrei îi zicea leanța la mitralieră, n-ai văzut? Ah. Bă, uite bossul, îmi pluiese de săgeți. Știi ce ar fi fain? Ce? Să privim din afară! Nu, știi ce ar fi fain? Să se uite generația asta și la filme în română, că nu știm să citim vieții de noi. Doamne! Glumea mea, știu. Unii oameni, în loc să se uite la filme române, se uită la filme porno. Adică tu. Ba nu, el nu se uită. Iac. Generația asta de români e distrusă. Ajutați căcatul să crească mare! Dar și Shelly înjură, taci! E bunicul meu aici. Nu, e crește pateul. Nu crește pateul, crește căcatul. Este jocul ăla. Există crește căcatul? Îl căutăm după și facem videoclipuri cu el. Nu este pe magazin Play? Oh, pe App Store? Nu. Nu vă spun. Pe Aptoide? Nu. Pe Aptoide găsești orice, găsești și Flappy Birds. Da, bă, eu mi-am luat Flippy Bird pe aia. Sunt mai multe versiuni. Ia căutați. Au! Tocmai l-a luat o fată de păr. Și mă doare fix la Monica,
Ia lasă-mă tu în pace, a? Monica Mititica. Alex Costum. Nici nu știi rime. Da, pentru că nu vreau să fac. Sub centură! Mă, lasă-mă! Chinezo. Cică chineză. Cică zoaică, mă, Chiar fraiere. are față de chinezoică. Ba nu. Bă, da. Tu ai față de mongol. Ba nu. Adi are față de mongol. Sub centură! Auaca, auaca! Pac! Mă, cică la Adi. Pac! Și eu. Pac! Da, Alex acum a arătat un semn urât. Știe și fetița asta un cuvânt. Vai, ce se spun de parcă tu și n-am Pe acolo că e mai fain. Zice cea care e decorată pe Minecraft și apoi zice că e o porcărie. Wow! Da. N-am zis eu chestia Ba da. asta, a zis Denisa. Ba, nu, Ba, a Denisa n-a zis. Ba, chiar a zis și Denis. Ce faci? Bă, vezi că Denisa meu aici. Și mă doare. Bă, am omorât un Enderman cu cuțitul și apoi a venit 6. Va veni noaptea. Apusul, fă o poză dacă poți, fă o poză dacă poți. Uite un adult. Ăla nu e adult. Mă rog. Apusul, ce frumos e apusul. Fă o poză. Ce frumos e cascada. Bă, fă o poză, fă o poză, fă o poză. Nu pot. Cam atât a fost pentru astăzi. Da, făcut și screenshot. Sper să vă fi plăcut episodul de astăzi. Like, share, subscribe. Ce să mai... Cam atât a fost pentru astăzi. Uitați și Nether-ul. La revedere! Da, mi se oprește bloc launcher-ul, nu știu de ce. Da, dacă mă apropii de Nether-ul ăla, mi se oprește bloc launcher-ul. Dacă știe ce ne face să fac, să-mi scrie în comentarii sau pe Facebook. Aveți Facebook-ul meu în descriere. Hai să strângem în anul ăsta un număr mare de abonați. Taci, mă. Like, share, subscribe.